Salutare și bine te-am găsit la un nou videoclip. Nu am niciun hook, nu am niciun cârlic ca să, nu știu, să-ți atrag atenția. O să vorbesc puțin pentru câteva minute, după aia poți să dai skip. Timestamp-urile sunt mereu în fiecare videoclip și dacă te interesează partea de șah, dă skip, apasă mai jos. Ca de obicei o să mă prezint. Deci dacă am zis asta, hai să o și fac. Mă numesc Venețeanu Mihai, am pseudonimul aici Mr. Fighter Chess și mi se pare că rezonează mai bine cu personalitatea mea, cel puțin că înainte. Și în continuare îmi place sportul, mai ales sportul de contact, luptele, bătăile, box, kickbox, BJJ, MMA, am făcut MMA în trecut, în fine, nu contează. Sunt jucător de șah, am Elo 2100 la șah clasic și 2500 pe chess.com în toate formatele, Blitz, Rapid și Bullet. Ce altceva să mai zic, nu știu, am 23 de ani, sunt din Târgoviște și așa mai departe. Ok. Cum v-am învățat, este seria de partide pierdute și vreau să zic câteva lucruri. În primul rând vreau să zic că fac o provocare de 40 de zile unde trebuie să postez în fiecare zi. Deci trebuie să produc conținut și să postez conținut. Acum evit un pic să vorbesc despre ce vreau să fac sau ce planuri am. Asta însemnând și provocarea asta, dar mă rog, dacă deja am început-o și văd că merge și mă țin de ea cu suișuri, cu coborâșuri, în sensul că ieri filmasem pe la 11 noapte, acum filmez pe la 5 seara și e clar că, nu știu, la un moment dat apar emoțiile, apar fluturi în stomac, apare, nu știu, frica, teama, bă, dacă nu fac video bine, dacă pot să-l fac mai bine, dacă trag să, nu știu, să primesc mai multe vizualizări, sute sau zeci sau să trag să ajung la 1000 de vizualizări, știi? Dar mi-am dat seama că poate, bine, nu cunosc atât de mult despre a fi un YouTuber sau de a produce conținut, de a atrage atenția, de a capta interesul cuiva, dar din ce am învățat până acum, mi-am dat seama că ce să nu faci e să nu, cum am primit un comentariu înainte la ultimul videoclip, să nu cosmetizezi, să nu te îngrijorezi prea tare, să continui să faci ceea ce faci deja, să fii consistent, da? Să nu te oprești, să nu renunți și, cum am zis, să faci ceea ce faci deja și să îmbunătățești, să optimizezi puțin câte puțin, pas cu pas, nu să te arunci să faci totul peste noapte, să tragi, să ai 1.000.000 de vizualizări peste noapte sau 1.000.000 de subscriberi peste noapte sau chiar și 1.000 de subscribers și așa mai departe. Pentru că până la urmă, sau nu știu, depinde fiecare de obiectivul lui. Dar eu îmi știu obiectivul meu și cred că dacă e să zic că să fii YouTuber sau să produci conținut, să postezi videoclipuri, să te afișezi, să faci YouTube e ceva greu. Cred că cel mai greu lucru din a fi YouTuber e să fii consecvent, să fii consistent și ia să vedem, to keep your cool, to keep your control, to be composed, you know? Adică să, chiar dacă lumea îți trimite mesaje sau adică la un moment dat o să apară faima sau la un YouTuber apare faima. Și cred că cel mai greu lucru e să fii disciplinat și să fii statornic sau perseverent sau altceva foarte, foarte important, să nu-ți schimbi starea de spirit sau să nu acționezi asupra emoțiilor într-un fel sau, în fine, sper că are sens, sper că înțelegi ce vreau să zic și oricum deja e destul de lung intro, deci hai să continuăm cu seria de partide pierdute. Deci am simțit nevoia să zic chestia asta pentru că uneori mă pierd, zic sincer, adevărul, uneori mă întreb de ce fac videoclipurile astea, dar îmi dau seama că am un scop, am un rost, le filmez pentru că am pornit seria asta de șah și fac videoclipuri de șah, am un scop și indiferent de câte vizualizări primesc sau cât subscriberi primește canalul, adică eu mă asociez cu munca pe care o fac zilnic, nu neapărat cu output-ul. Output-ul ce înseamnă? Adică ce primesc. Nu vreau să mă asociez cu ce primesc, adică vizualizări sau subscriberi sau, nu știu,
bucurie, satisfacere, habar n-am, sau bani la un moment dat. Vreau să mă asociez cu dacă postez, nu știu, acum în timpul provocării, dacă postez în fiecare zi și pentru un anumit timp și provocarea e pentru un anumit timp, dar nu o să zic acum, pentru că e foarte greu, e o provocare grea și nu o să mă asociez cu reacțiile oamenilor, nu o să mă asociez cu emoții, nu o să mă asociez... De fapt, trebuia să zic cu ce mă asociez. Mă asociez cu dacă muncesc sau nu, dacă pun efort, dacă filmez sau nu filmez, dacă produc conținut, dacă vorbesc bine, dacă fac ceva, dacă eu fac. Eu vreau să mă asociez cu ce am în control, dacă înțelegi la ce mă refer. Da? Și asta se aplică, poți să distingi chestia asta în mai multe chestii din viață. De asta am simțit nevoia să o zic, pentru că, na, e ceva greu, e greu să nu pui la suflet, să nu pui la suflet chestii pe care nu le ai în control și să nu fie emoționant. Mă rog, în fine, nu contează, hai să-i dăm drumul la șah. Deci hai să fac imaginea mică și să punem chest base. Ok. Bun, deci am și un obiectiv să fac video mai scurt. Ia să vedem câte mutări avem în partida asta. Avem 39 de mutări, da? Deci ăsta ar fi episodul al 7-lea, cred. Și partida din 2021, din iulie, era 31 iulie, deci aproape august. Runda a treia, la Arad, turneul B, sub 2000. Eu am scris și aici, parcă era 90 de minute eu, 90 de minute adversarul, deci o oră și jumate și apeși pe ceas să adaugă 30 de secunde. Și eu jucam cu negru, joc împotriva unui adversar aproape cu mă și bâlbâi, am emoții, că am zis mai devreme, am vorbit mai devreme. Cred că, ca să sumarizez, ca să fac o concluzie, e greu să fii tu la început, e greu să ai încredere în tine, pentru că ai o mică teamă că oare nu livrezi rezultate, nu livrezi un conținut de calitate și pierzi timpul oamenilor sau pierzi atenția oamenilor. Și de asta, dacă se întâmplă chestia asta, îmi pare rău. Dar, cred că la un moment dat, la început e greu să ai foarte multă încredere în tine, pentru că nu ești la fel de bun, nu ai suficient volum cu material, adică n-ai filmat suficiente videoclipuri, n-ai editat suficiente videoclipuri, nu le-ai postat. În fine, nu contează, hai să ne întoarcem la partidă. Deci joc împotriva unui adversar, Kazan Andrei îl cheamă, e din Timișoara, din câte știu. Și da, avea 1700 la clasic, eu aveam 1893, deci vedeți cum trece timpul. Acum în 2025 am 2120 și asta e și ca o rampă de lansare, să zic așa, poate te regăsești în chestia asta, joci șah, te duci la un turneu și poate ai 1600 sau poate ai 1400, dar nu o să fii mereu acolo dacă tu muncești, dacă studiezi cărți, dacă studiezi cursuri, dacă iei aminte din video ăsta, din video la care te uiți, iei niște notițe și încerci să aplici din lecții, pentru că nu arăt partidele pierdute doar ca să mă fac de râs sau ca să primesc atenție. Vreau să înveți ceva din chestiile astea și să învăț și eu diferite lucruri, abilități și... Am mai vorbit despre chestiile astea. În fine, gata, intro e prea lung. Deci, eu joc cu negru și adversarul meu joacă cu albu, mi-a jucat E4, C5 și am zis că eram aproximativ favoritul numărul 10 sau 7, fiindcă era sub 2000 turneul, sub 2000 elo turneul. Și parcă locul 1 era 2000 sau 3000 de lei, de asta venea din Târgoviște până în Arad. Și da, din păcate nu luasem niciun premiu la final. 5 sau 6 premii mi se pare că erau la general, deci concuram pentru 5 sau 6 premii. Deci am jucat o siciliană, apărare siciliană și hai să-i dăm bătaie. Cal C3, știu că văzusem baza de date că juca așa și m-a surprins într-un fel, adică mă surprinde cineva care joacă Cal C3 pentru că nu e atât de comun și... trebuie să ai un răspuns bine definit, adică e un pic cam ciudat, Cal C3 nu pregătește să spargă în centru și acum joacă G3, joacă un sistem cam închis, dar sincer poți să joci aproape orice. Acum dacă aș juca eu cu negru, probabil aș juca, nu știu, E6 sau E6 sau E5, pentru că și pion la G3 pregătește să scoată nebunul să fie ancheteze. Deci încearcă să evite, joacă mai mult pe eschive și nu prea joacă în centru. Și văd că am înregistrat, cred că peste 10 minute și să vedem dacă o să pot să fac 15 minute, o să scadă calitatea videoclipului.
Dar măcar să fac sub 20 de minute. Deci partida, nu știu, pe la 17 minute, 17 minute 18 să o termin. Deci, în fine, da, deci eu recomand să lupți în centru. Ia să vedem. La un moment dat el, dacă pune nebunul pe G2, nici nu mai vede diagonala asta. Deci poate poți să joci la un moment dat A6, B5 sau chiar B6 și nebun A6. Ar fi niște idei. În fine. Vorbim de chestii strategice. Dar eu am jucat G6. Eram suficient de mulțumit doar să-mi dezvolt piesele, să controlez centru și să fac rocada repede. E clar că îmi dezvolt piesele de pe flancul regelui. Aici am analizat puțin la momentul respectiv D3 cu egalitate, cal F6 nebune 3, D6, H3, rocada mică, cal F3, nebun D7 sau B5 direct. Mi se pare că chiar așa am jucat ceva de genul aproximativ. Anul ăsta împotriva unui jucător puternic, Nuțădan, care are peste 2000 sau avea peste 2000 dar nu era chiar asemenea poziția, dar era ceva similar. Un fel de sacrificiu de pion. Turn B8 și, mă rog, aici îți recâștigi pionul cu turn B8 că o să iei pe B2, de exemplu, la A4 ai A6 și turna bate pe B2. Ok. Deci asta mai era o idee. Asta ar mai fi alt sistem și poți să joci B5 aici sau poți să joci E5 cu, așa am zis, egal pe plus, sau poți să joci nebun de 7, rocada mică, turn B8 și cam asta e planul. Negru joacă pe flancul damei, iar albul joacă pe flancul regelui și în centru e destul de, mă rog, umăr la umăr, piept la piept, nu e în contact. Da? Deschis și nebunul de negru, dragonul, pe diagonala mare. De asta dai calul la o parte, C3, dama A5, D4, bătaie. Mi se pare că astea erau cele mai bune mutări de calculator, turn B2 și ai tura activă, sau mai ai și cal C7 aici cu egal pe plus. Deci astea sunt poziții bune la negru, pentru că centrul albului e cam în aer și reușești să-ți aduci piesele, joci pe flancul damei și cam ei oprit atacul, expansiunea pe flancul regelui și piesele stau destul de bine. Adică albul, ca să dea un atac bun pe flancul regelui, trebuie să blocheze centru sau să blocheze flancul damei, să nu deschidă liniile și coloanele. Și am pus o partidă aici, Mista Duda în 2018 a câștigat cu negru după turn B2. În fine, hai să ne întoarcem la partidă, la mutarea 5-a, el a jucat cal G la E2, deci vezi că sistem diferit, nu cu cal F3 și nebune 3 și nici D3. Am jucat E5, am văzut asta la Botvinnik, am zis aici, știu că el sugera construcția asta E7, E5, D7, D6, cal G la E7, nebune 6, damă D7, etc. Și văzusem niște partide. Ok, hai să mă grăbesc și să-ți arăt la ce mă refer. Deci eu practic jucam împotriva împingerii pion la F5. Și am jucat cal D4, aici știam că atunci când pune nebunul pe E3 trebuie să joc cal D4. Și am pus chiar egal pe plus evaluare, poate la momentul respectiv chiar negru. Și se vede că negru are o poziție destul de bună și eram destul de fericit. Turn B1 și zice Stockfish-ul și teoria, zic damă de 2 aici. Nebune 6, teorie, dar n-am analizat în continuare. Sau turn B8 cu ideea B5, observi că e ceva similar, ceva relevant. Adică joc pe flancul damei. Negru vrea să joace pe flancul damei, iar albul vrea să joace pe flancul regelui. Da? Deci chestii de genul ăsta. Și negru vrea să împingă pionii pe aici sau C4 sau A5, etc. sau să pună dama pe A5. Aș vrea să deschid tura, aș vrea să deschid flancul damei până e prea târziu, până face expansiunea pe flancul regelui și să nu-mi iau mat. Dacă vrei niște partide de referință, de exemplu și Pârli Graz mi se pare că are niște partide cu negru, un jucător român, mare maestru. Da? Deci cam așa s-ar pune negru și F6 și acum la un moment dat dacă vine F5 poți să retragi și nebunul pe F7. Dar cred că am destui apărători aici. Și mai merge și B6. Poate la un moment dat A6 și B5. Da, deci mi se pare poziții bune pentru negru. Și am zis aici A5 și am pus semnul întrebării în unnecessary move. Eu neavând experiență în acest sistem, necunoscând planurile de joc, practic am comis o greșeală. A7, A5 e inutilă pentru că eu aș vrea eventual să joc. Deci în loc de A7 aș vrea să joc turn B8, cum v-am arătat. Turn B8, poate și A6 și B5 și etc. Dar mi-era frică de B2 la B4, de asta am jucat A5. Am jucat A5 ca să previn B4, pentru că el jucase turn B1. Dar nu trebuie să fie frică. După turn B8, A4, dacă joacă B4, pur și simplu bați și după aia B5 și ataci chiar tura cu A5, fiindcă ai calul aici, e foarte bine.
arată ca și cum vrea să câștige un pion care are 3 atacuri și dacă bate, de exemplu, să zicem că bate cu nebunul, poți să bați sau să joci A5, cred că bați, dar nu poate să bată cu calul pentru că ai A5, ai șmecheria asta. Și ataci tura și după aia îi atârnă calul, nu? A, și îi atârnă chiar cu șah. Da? Deci nu mai are unde să ducă tura. Scuze. Acolo o pierde, clar. Nu mai are unde să o ducă să țină calul aparat. Să țină calul protejat, da? Și A5 câștigă o piesă dacă bate și zici că nu, că după aia vrea să ia tura, de exemplu, și dacă ei bate cu calul și se salvează, nu e nevoie pentru că nebunia la D4 vine cu șah. Și după aia putem să facem un schimb. Deci câștigăm o piesă pe loc cu șah. Deci na, cam asta e ideea. Deci B4 nu merge. Dacă joacă B4, B5 și A5 și tu ești primul, deci negru profită de manevra asta tactică. Deci trebuie să joace A4 și după aia nebune E6 cu planul clasic. Și stăm excelent. Dacă joacă B4 aici, cred că bate și cred că ai și dama A5, exact. Și ai presiune și îți realizezi ideea, adică vrei să joci pe flancul damei și exact asta vrei să faci. Adică dacă el joacă pe flancul damei și încearcă să te oprească și deschide flancul damei, după aia vine și tura asta pe coloană deschisă și ești mulțumit pentru că îl încetinești și după aia se deschide aici și jucăm pe flancul damei, nu mai jucăm pe flancul regelui și regele meu e mai în siguranță, într-un fel. Și eu am control mai bun în centru, am piesele mai bine dezvoltate, el într-adevăr că vine cu F4, dar o să se slăbească foarte mult. Și cam asta e vorba, de cine se dezvoltă mai repede. Ok, și aici a jucat A4 și de asta era ideea, plus că dau câmpul B5 și mie e mult mai greu să împing B7, B5, de practic el îmi oprește tot contrajocul pe flancul damei. M-a păcălit, adică el părea că vrea să deschidă cu B4, dar nu e o problemă pentru negru dacă joacă pe flancul damei, cum am zis. Și m-a păcălit să joc A5 și acum, gata, acum închide poziția și v-am zis, ca să reușească un atac de succes pe flancul regelui, trebuie întâi să închidă poziția pe partea asta, da? Și în centru eventual. Și cam asta reușește să facă și m-a păcălit. Nebun de 7 când nu s-a mișcat deloc nebunul ăsta. Cu multi scop să pun presiune pe A4, să pregătesc B7, B5 și eventual și damă de 8, C8 cu ideea nebun de 7, H3. Asta era ideea de la Botvinnik, să-i schimb nebunul din G2. Dar mai târziu m-am răzgândit și nu am mai vrut să schimb nebunii de alb în ideea că nebun G2 e mai pasiv decât nebunul meu. Deci nebun G4 mai era o idee ca să provoc H3 și după aia nebun E6 și damă de 7. Probabil asta ați jucat dacă aș fi mai bun în ziua de azi. Da, și analiza e asta. Asta e analiza egal cu un joc complex, dar eu am cel puțin egalitate cu negru. Sau direct nebun E6, totuși asta e o mutare mai bună, principiul faptul că e mai activă, pregătesc damă de 7 care unește turnurile. Asta am zis atunci, la momentul respectiv. Ok. Și după aia damă C8, sau trebuia să joc, în loc de damă C8, trebuia să joc cal E la C6, cal de 5, la cal de 5 nebun G4. Iar la damă de 2, o mutare naturală, cal B4 cu presiune pe C2 și practic îl forțez să se apere, mai pierde timp și observ cum mi-am adus calul de pe E7, l-am adus pe B4, unde e mult mai activ dacă schimbă și aduce calul în centru, bat și după aia cal F5. Asta e o manevră foarte importantă și dama stă foarte bine pe E7 ca să apere pionul C5. Asta e o manevră foarte importantă în variantele astea, unde mă duc să iau nebunul și de ce îmi pasă atât de mult, de exemplu, nebun G5, F6 și dacă se întoarce înapoi o să îl iau chiar. Pentru că la un moment dat vreau să vin cu nebunul ăsta aici, să deschid, să împing iar pionul și nu o să mai aibă cine să mă împiedice. Adică nebunul ăsta nu are cine să-l neutralizeze pe scurt. O să fie mai tare decât cal. Și e poziția deschisă și e mai bine pentru negru. Deci da, cal E la C6 era mai bună. Dar am jucat damă C8, eu cam neglijent. Da, dar acum putem să vedem că în loc să punem dama pe C8, e mai bine să o punem pe E7. Idealul Botvinnik rămâne, dar cu nebunul pe E6 și dama pe D7. E mai bună. Dar, na, aici cal E la C6 și dama E7, ca să... Din nou dama pe E7 ține pionul C5 apărat. Ok, damă C8, deci am greșit. Tur de 8, iarăși greșesc strategia, că mi-a dus tura și practic părăsesc flancul regelui. Tura asta stătea bine aici ca să apere punctul F7 și n-are ce să caute tura pe D8, că nu o să se deschide niciodată coloana D. Am scris și o analiză aici foarte lungă, dar nu vreau să fac video mai lung de atâta.
deja a trecut 20 de minute, nebun G4 și aici turn 8 mai era o idee, că na, nu mai are ce să mai caute tura aici, de asta a fost o pierdere de timp. Măcar tura pe E8 urmează să deschidă coloana E. Nebun G4, cal C3, cal F5. Ăsta e regres, nu progres, am zis aici. Nu știam ce să mut. Și că trebuia să joc E la F4 ca să-mi deschid nebunul, are logică. Și după aia damă D7, da, ca să-mi conectez turele și să joc după aia damă tură E8 și mi-apăram pionul D6 și am pus o analiză aici scurtă. Dacă juca cale 4, cale 2 șah, F5, chiar îl invit să bată pe D6 cu calul, că nu poate, cred, că am cale la F4 și după aia pierde o piesă, da? Și nu poate nici cu nebunul pentru că iau pe E4, deci foarte, foarte tare mutarea F5, am pus două semne de exclamare. Ia pionul D6 e imun și trebuie să joace cal G5, turn E8, cale 6 și acum cred că poți să și sacrifici calitatea, dar s-ar putea să nu fie atât de bine pentru că nebunul din G2 se deschide. La H3 dacă juca am nebun C3, ia uite ce tare, incredibil și dama lui e aproape prinsă. Aici pot să plec cu calul și e un șah de la cal și prind dama. Foarte tare poziția asta. Deci asta e un fel de masterclass pe sistemul ăsta, că poți să intri în poziția asta și din deschiderea engleză, cu nebun G2, cu G3, nebun G2, etc. Dar mă rog, pionul e pe C2, nu e pe C4. Și mă rog, turne 8, cale 6, nebun C3, dama E3, cal D4, H3 și nebun H5, am zis cu joc complex, dar am legătură aici și da, într-adevăr, jocul e foarte complex. Dar pare că negru stă un pic mai bine. Și așa trebuia să joc. Da, mult noroc să găsești mutările astea la Elo aproape 1900. Dar spre surprinderea mea, jucătorul meu a jucat foarte bine. Mi-amintesc că jucase și repede. Eu nu știu de ce mă bucuram că i-am luat perechea de nebune. Acum e diferit. Pentru că nebunul ăsta stă mai rău. Și dacă aveam timp să mă regrupez, de exemplu, damă C7, nebun D7 și F5, H6, cred că e mai mult vorba de timp aici. Da, și n-am timp, pur și simplu, am jucat nebun H6, nebun F5 era încă ok și mai aveam și F5 în poziție, dar cred că mi-a fost un pic frică de cal G5. Ce ar trebui să joc aici? Că amenință cale 6 și amenință și H3, dar o să pot să pun nebunul pe H5, presupun. Cred că turne 8 și, na, cale 6, na, joc varianta asta. Sau nebun F5, ca să ameninț să iau calul eventual și după aia să împing F5. E o poziție destul de grea. Am jucat nebun H6 ca să nu-l las să împingă pionul. Damă F2. Pregătește pion la F5 sau pregătește H3. Da, nu-mi place. Ne pregătește să-mi bată eventual și pionul F7 e slab. Observați de ce nu a fost bine să mut tura pe D8. Am bătut, a bătut. Și nebun G7. Și am zis cu semn de exclamare că ameninț nebun D4. Dar acum vine damă H4. Și eu sincer îmi venea să mă bucur pentru că i-am stricat un pic pionii și am zis că și ăsta e cam stricat. Dar are piesele mai active, are inițiativa și dacă reușeam să-i neutralizez un pic jocul ăsta dinamic, cred că puteam să obțin o poziție mai bună. Și am jucat H5. Ziceam trebuia să țin pionul pe H7. Aici trebuia să dau un șah, rege H1 și după aia nebun F5, că trebuie să fie mai în spate. Ceea ce vreau eu să fac, vreau să mut dama și după aia să mut tura. Și după aia să-mi aduc și tura asta în joc. Asta vreau să fac. Și eventual să pun damele la schimb. Deci, de exemplu, să zicem că nu face nimic. Da? Și să zicem că am mutări infinite. Ok? Asta aș vrea să joc. Dar bine, trebuie să-mi apăr pionul întâi. Da? Asta vreau să-i joc. Vreau să-i scot dama de aici. Și dacă printr-un miracol schimbă, aici am o poziție mult mai bună. Uite, pentru demonstrație pun calculatorul, cred că am +1 minim. Cred că negru are +1 aproape. Aproape, minus 0,7 plus 0,7 aproape. Da, pentru că am perechea de nebuni și am control în poziție. El are pionii un pic stricați. E cam greu să faci progres cu negru. Cred că mai departe aș captura și după aia m-aș dubla și aș încerca să spar cu F5. Dar cam asta ar fi fost planul de joc. Dar nu l-am găsit. Și hai să opresc engine-ul. Și văd că e peste 25 de minute de când am înregistrat. Deci, hai să mă grăbesc un pic, turne 8. Uite, am jucat, nu, asta e analiză, scuze. Deci am jucat H5, turn B la E1, nebun D4, tot asta am jucat și damă D7, dar trebuia să punem bunul pe F5, că e cam instabil acolo, H3, l-am pus.
Aici, de exemplu, avea pion la F5. Și nu pot să bag cu gheu pentru că mi se pare că are un H3 la un moment dat. Sau întâi pleacă din cal. Sau ce are? Care era șmecheria? Șah? Și se infiltrează. Și e nasol. Cal F6 mă pune să dau nebunul. Și după aia amenință și H3. E cam izolat nebunul, dama e foarte activ, amenință și tură la E7. Deci vezi, când adversarul are piesele foarte active și pionii mai în față, încearcă să-i neutralizezi jocul dinamic. Nebun F5 și rege G7, asta este o gafă pozițională strategică, cea mai proastă mutare ever, care m-a costat partida. Pentru că ăsta e câmpul de nebun. Dacă vreodată joacă C3, eu trebuie să mă duc cu nebunul înapoi, nu trebuie niciodată să bat. O să vezi ce se întâmplă în partidă. Deci așa trebuia să joc, de exemplu, turn F8 sau turn E8. Îți aduce aminte că trebuia să fac spațiu pentru tura asta. Și de exemplu, turn F8, dacă se dublează, am damă de 8. Vreau să-i scot dama de aici, e prea activă. Dacă vreodată îmi bate, bag cu tura asta. Da? Și vreau, după aia poate joc rege G7 la un moment dat sau rege H7. Mi-a fost frică de, dacă jucam rege H7, mi-era că vine cu calul pe G5. Dar mă rog, rege G7 și ia uite ce se întâmplă, mi-atacă nebunul și nu mai am unde să-l duc. Dintr-o dată nu mai am unde să-l duc, singura mutare asta e mutare unică, să-i bat calul și a bătut cu pionul, incredibil. Și acum vine cu pionii peste mine. Deci și-a schimbat un pic planul, turele astea sunt perfect plasate, eu am aproape 2 tempi în minus, are și dama extrem de activă, am 2 tempi sau mai mult, ba chiar mai mult și nebunul este atacat. Și vine peste mine, pur și simplu sunt aproape pierdut, are aproape plus 2 aici. Am jucat nebun F6 să-i atac dama și H4. Trebuia să încerc dama E7 ca să țin în frâu E5 și să joc nebun H4 la următoarea. Trebuia să încerc. Sigur stau mult mai rău, dar trebuia să încerc. H4, dama F3, dama E1 putea să mai joace de asemenea. Pentru că se și dublează, face o baterie și E5 la următoarea mutare. Dar dama F3 are tot o idee extrem de bună, face baterie aici. Turn 8 trebuia să joc dama la C7. Nu mi-am dat seama efectiv. Dar cred că tot poate să joace E5. Sincer. Pentru că are bateria asta și atârnă pe F7. Dar aici putea să joace E5 direct. Și ia uite șmecheria. Pune pauză la videoclip. Pune pauză la videoclip, de exemplu. Bine, nu mai ai de ce să mai pui pauză la videoclip, de fapt că ți-am arătat continuarea. Era ideea... Nu, de fapt aici poți să pui pauză la videoclip și să găsești cea mai bună mutare pentru alb. Poți să pui pauză acum. Să dau câteva secunde. Ok, și cea mai bună mutare pentru alb, categoric, turnia la E5, turnia la E5 și dama F6 și câștigătura rămâne cu nebun în plus. Da. Și e GG. De asta observ că am jucat fără o piesă toată partida. Ok, și hai să mă apropii să termin partida. Ți-am jucat turne 8, el putea să joace E5 direct, dar întâi s-a dublat și aici ar trebui să joc în continuare dama C7, să încerc să opresc E5. Poate încerc să supraviețuiesc, dar am jucat C4. Cea mai mare prostie din viața mea. Și aici clar, 100% urmează E5. De ea la E5 măcar atâta trebuia. Că acum stau și mai rău după ce am plecat din nebun. Am vrut să țin poziția închisă, dar după E6 și plec din damă. Bate aici. Și nu pot să plec din tură că mi-atârnă nebunul. Da? Deci vezi bateria lui. Trebuia măcar aici să capturez. Și dacă intră cu turele, ok. Ce știu să pun la schimb. Nici nu știu de ce n-am jucat așa. Bine, putea să bată și cu Deu. Poate să bată și cu Deu și tot complet câștigat e. Și urmează F5, dar măcar încerc să țin poziția închisă. Ca acum se deschide rău pentru ture și se deschide și dama lui. Și nu mai am nimic, efectiv. La G5, de exemplu, cred că dama H5, asta am văzut. Da, dama H5, dama G6 sau dama H6. Sunt mort, efectiv, sunt mort aici, da? Tura n-are ce să caute aici. Complet pierdut. Și mă rog, dama de 7, feia la G6 cu șah dublu și turn E6 și puteam să cedez direct. Ar urma dama G4, rege F7 și turn F1, nebun F6 și l-am lăsat să mă facă și mat. Da. Nu mai are regele unde să se ducă. Și am pierdut partida în runda a treia. Deci, cam asta a fost. Save. Și acum hai să fac imaginea mare, 30 de minute. Îmi cer scuze pentru video lung.
dar na. Am vorbit mult la început, aproape 10 minute. Am stat mult și pe analiză, că a fost și partida plină de analiză și am avut și multe de zis, dar oricum prețuiesc timpul tău, prețuiesc atenția ta, dar să nu crezi că dacă fac video mai lung, nu prețuiesc în continuare. Am avut mai multe de zis și am avut mai multe de analizat. Am prezentat, practic în partidă, cu toate analizele și că am prezentat și sistemul la negru și la alb, am prezentat cu o grămadă de idei și strategii, poate ca și cum aș fi prezentat 2 partide sau de fapt 3 partide, am degetele ridicate, 4 partide, pentru că am arătat un pic și din idei secundare cu partida lui Duda și așa mai departe. Dacă vrei să joci sistemul ăsta, la ce să te aștepți? Da? Dar, na. Testez. Eu testez și video mai lung, testez și video mai scurt și așa mai departe. Deci dacă ți-a plăcut, ca de obicei, dă un share, da? Că ăsta e singura rugăminte pe care o am, pentru că e cel mai important lucru. Încerc să cresc canalul și să-l răspundesc la mai multe persoane. Și cum am zis la început, că eu mă identific cu a posta și a filma și a face datoria, și totuși acum practic e o ironie că îți cer să-mi dai share, dar practic dacă ai găsit valoare, dacă ai găsit chestii de calitate și simți nevoia, distribuie-l, împărtășește-l. Dar, cum am zis și la început, dacă nu se întâmplă, dacă nu are anumite reacții, dacă nu are anumite metrice sau numere, eu tot o să postez. Deci cam asta e esența, cam asta e chestia. Dar de ce vreau să cresc? De ce vreau să cresc canalul? Vreau să ajut cât mai multe persoane să devină mai bună, să deveniți mai buni la șah, mai multe persoane să devină mai bune la șah, să deveniți mai buni la șah și odată ce devenim mai buni la șah, să devenim mai buni și în viață, da? Și, na. Și să cresc imaginea pentru România, să construiești ceva în România, mi-ar plăcea. Bine. Și așa, ca să luăm aminte de la partida asta, că îmi place să fac o morală, să fac niște concluzii. Deci, dacă joci cu negru, în primul rând, ai grijă ce joci, fii atent pentru fiecare mutare, pentru fiecare mișcare și fie pregătit de acasă. Încearcă să nu te păcălească adversarul când vrea să joace pe flancul damei sau flancul regelui. Încearcă să nu fii tulburat, să nu fii îngrijorat cu chestii de acasă. Adică eu probabil aveam tot felul de, nu știu, îmi fugea mintea sau visam cu ochii deschiși. Deci la șah trebuie să fii concentrat, ca și la alte chestii, trebuie să fii concentrat 100%, mai ales la un turneu. Deci să te gândești mai mult, chiar și atunci când crezi că ești gata, că ești pregătit, gândește-te și mai mult, concentrează-te, gândește-te în detaliu, gândește-te deep, gândește-te în adâncime. Da? Gândește-te în planuri de joc, în idei, unde stau bine caii mei, unde stau bine nebunii mei, ce planuri are el, ce idei are, unde sunt slăbiciunile, unde sunt câmpurile slabe, pionii slabi, unde sunt piesele slabe, așa, că e oglinda, unde sunt piesele slabe, cum pot să îmbunătățesc piesa mea slabă, adversarul ce plan are, ce idee are, cum vrea să-și îmbunătățească el piesele slabe, care rege e mai slab pe termen lung, unde se joacă. Cred că ăsta e numărul 1, cel mai important. Unde o să se joace în următoarele 5 mutări, în următoarele 10 mutări, unde o să se întâmple acțiunea. O să se întâmple pe partea stângă, o să se întâmple pe partea dreaptă, adică flancul damei, flancul regelui, o să se întâmple în centru. Unde o să se întâmple? Unde o să se întâmple mai exact? Unde trebuie să-mi pun forțele? Unde trebuie să-mi pun piesele și pionii? Da? Și desigur că trebuie să calculăm. Pentru fiecare mutare trebuie să calculăm. Dacă eu mă duc acolo, el se duce acolo. Dacă eu mă duc aici, el se duce aici. Dacă el se duce acolo, eu mă duc acolo și așa mai departe. Calculăm și na, pe baza asta devenim mai buni, jucăm mutări mai bune și na, avem o acuratețe mai bună. Dar nu se întâmplă peste noapte. Nu se întâmplă după o partidă jucată bine sau după o partidă pierdută. Observați, deja e episodul 7 partide pierdute. Eu am pierdut mai multe de atâta. Probabil că o să fie 50 de episoade în seria asta. Probabil că o să fie mai mult de atâta. Dar da, îți construiești o armură, îți construiești un scut. După aia începi să câștigi partide. Înveți, trebuie să analizezi, trebuie să te confrunți cu chestiile astea. Știu că doare uneori, mă fac de râs, adică tu nu trebuie, dacă ești șahist, nu trebuie să postezi, dar trebuie să-ți analizezi partidele. Și doare chestia asta să te confrunți cu chestiile pe care le-ai făcut greșite. Pentru că zici, adică e o chestie, scazi ego, te umilești, să fii umil. Pentru că,
Trebuie să te gândești așa, dacă vrei să devii mai bun, trebuie să iei aminte niște lecții. Dacă tu zici am pierdut și plângi sau... adică e ceva normal, este o reacție normală. Dar dacă nu ți analizezi și nu te confrunți cu deciziile greșite, cu partidele pierdute, cu eșecurile, nu o să înveți nimic și o să repezi greșelile. Și cam asta e concluzia. Sper că ți-a plăcut, a fost mai mult de vorbă, mai mult de discutat, mai mult ceva de viață și o lecție și ceva de șah, ca un curs de aproape 40 de minute și na. Cum am zis, dacă ai găsit ceva de calitate, dacă ai găsit valoare în videoclipul ăsta, dă-l mai departe, răspândește-l mai departe, pentru că sigur găsește și altcineva la fel ca tine, măcar un singur lucru, ceva benefic pentru el și o lecție benefică pentru el sau pentru ea. Nu fi egoist, dă-l mai departe și hai să împrăștiem chestiile bune, lecțiile și să învățăm cu toții. Și lasă un comentariu mai jos dacă ai o părere, dacă ai o opinie, mereu sunt curios, mereu vreau să interacționez cu voi și cu tine. De asta fac videoclipurile astea, de fapt, că eu înainte când eram jucător, mă duceam în turnee, îmi analizam partidele, dar nu ziceam nimănui. Și nu sunt singurul, multă lume, aproape toată lumea face asta, 90% sau chiar mai mult. Deci da, cam asta a fost videoclipul, sper că ți-a plăcut și ne vedem data viitoare. Până data viitoare, ai grijă de tine și încearcă să înveți ceva din greșelile astea pe care le-am făcut eu. Asta denotă o persoană înțeleaptă, cineva înțelept, și dacă te-ai uitat până la sfârșit, fără întrerupere sau n-ai ieșit deloc din videoclip sau dacă ai văzut tot videoclipul integral, măcar o persoană, lasă un comentariu mai jos, e ceva demn, ești cel mai tare. Deci ești loial, ești tare de tot. Și vreau să văd, poți să lași asta ca un simbol, ca un semn. Ok? Hai, ne auzim data viitoare, ai grijă de tine și la revedere. Pa, pa!